Veniți să luați lumină! Peste 3.000 de pelerini au participat duminică 16 aprilie 2023 la Sfintele Slujbe din Noaptea Învierii Domnului la Mănăstirea Hadâmbu din județul Iași. La miezul nopții, arhimandritul Nicodim Gheorghiță, starețul Mănăstirii Hadâmbu, împreună cu părinții slujitori, a ieșit prin Sfintele Uși cu lumânarea aprinsă pentru a oferi lumina tuturor celor prezenți. Rânduiala a continuat pe treptele catedralei acoperământuri Maicii Domnului, unde a fost proclamată învierea Domnului și s-a înconjurat locașul de închinăciune de 3 ori. În vremea aceea, după ce a trecut sâmbăta, când se lumina de ziua cea din tâia săptămânii, a venit să vadă mormântul Maria Magdalena, cealaltă Marie. Și iată, s-a făcut cu tremur mare, căci Îngerul Domnului, pogorându-se din cer și venind, a prăvălit piatra de la ușă și a stat deasupra ei. Și înfățișarea lui era luminoasă ca fulgerul, îmbrăcămintea lui albă,
cel tare și puternic, Domnul cel tare războaie, acesta este împăratul slavei. Numeroși pelerini au participat apoi la utrenia învierii și la Sfânta Liturghie, în cadrul cărora s-a citit cuvântul Sfântului Ioan Gură de Aur la înviere și pastorala înalt preasfințitului Părinte Teofan, Mitropolitul Moldovei și Bucovinei. Cei de întâi și cei de-al doilea luați plat, bogații și săracii, împreună bucurați-vă, cei ce v-ați înfrânat și cei lenici în ziua. Și ce ați postit și ce n-ați postit, veseliți-vă astăzi. Masa este plină, ospătați-vă cu toți. O parte dintre credincioși s-au împărtășit cu trupul și sângele Mântuitorului Hristos, iar la final toți cei prezenți au primit pâinea stropită cu vin cunoscută sub denumirea de Paști. Arhimandritul Nicodim Gheorghiță a adresat câteva gânduri credincioșilor veniți de aproape și de departe la învierea Domnului în străvechea așezare monahală ocrotită de către Maica Domnului. 33 de ani am așteptat să văd această noapte binecuvântată, plină de lumină și de har, care s-a revărsat asupra noastră a tuturor creștinilor ortodoși de pretutindeni în această noapte sacră și sfântă, ca toți credincioșii, după ce va lua lumină, bucurându-se totodată pentru că a primit lumină, să se bucure și să ia parte la Sfânta Dumnezească Liturghie în noaptea învierii până dimineață, când preotul rostește binecuvântarea Domnului peste voi toți, cu al său har, cu al său iubire de oameni. A ajuns cuvântul meu în inimă bună, suflet curat, atât timp cât an de an, câte doi, câte 10, câte 20, în cei 33 de ani, m-ați ascultat și ați rămas până la finalul Sfintei Liturghii. Cu adevărat, cu siguranță, ați simțit cu toții și am simțit învierea lui Hristos. Atât timp cât frățile voastre n-ați plecat acasă. Să știți că aceeași păcat și greșeală l-am făcut și eu de mic copil, din neștiință sau cu știință. Sculându-mă vecine, hai să mergem la Sfințit Pasca, că s-a terminat învierea. Dar după ce m-am trezit și mi-am dat seama ce înseamnă, mă duceam de mic copil singurel la înviere și apoi așteptam să vină de acasă cu Pasca la Sfințit. Unii veneau doar dimineața. Acum considerau ei că la ora 3 se termină învierea, 3 și jumătate, 4, veneau doar cu Pasca la Sfințit, ca nu cumva să fie prea obosiți. Cât de frumos și cât de plăcut este înaintea lui Dumnezeu ca noi să fim prezenți la cină în noaptea de înviere, să luăm Paștele Sfințit în timpul acțiunului, care se stropește în timpul acțiunului cu aghiazmă,
se sfințește, se binecuvintează, dar cât e plăcut și cum te simți atunci când intri în casă, cu Pasca sfințită, și să intri în casă să spui Hristos a înviat la cei care din binecuvântate precini nu s-au întâmplat să fie noaptea învierii. S-au așteptat să aducă lumină cei care au plecat din casă. S-au așteaptă să aducă Pasca sfințită și Sfântul Paște anafără din cei care au fost la învieri. Câți ani n-ați pierdut și n-am pierdut noi când n-am asistat și n-am fost prezenți să ne bucurăm de dulceața învierii până dimineața, după ce am luat lumină. Bucuria învierii lui Hristos să vă aducă multă pace, multă liniște, multă lumină, multă binecuvântare. Duceți dulceața bucuriei învierii. Din toate cântările înălțătoare ce s-au cântat la strană, în Sfânta Sfintă, în Sfântul Altar de către slujitori, duceți această bucurie, lumina lui Hristos, în casele dumneavoastră, în sufletele inimii celor care n-au reușit să vină fiind bolnavi, suferinți, să se împărtășească și ei de lumina lui Hristos, de hrana duhovnicească pe care voi, frățile voastre, ați fost îmbrădiciți într-această noapte binecuvântată. Iar eu, nevrednicul, vă mulțumesc cu mâinile împreunate că ați rezistat până la binecuvântarea Domnului peste voi toți. Adică ați reușit totuși cu darul lui Hristos să rămâneți până dimineața la Sfânta Dumnezească Liturghie. Să aveți această bucurie a venit tot restul vieții frăților voastre și cu siguranță veți resimți-o. Dacă cu adevărat ați venit cu trăire, cu credință vie în Dumnezeu. N-am cuvinte să mă spun cât de mult mă bucur că vă văd, că totuși ați reușit și ați rezistat. Puteți spune ce înseamnă cu adevărat noaptea învierii? Să stai cu lumina aprinsă până dimineața la liturghie și apoi să te duci cu toată vrednicia, cu toată binecuvântarea lui Hristos în casă și acasă, ducând lumină și celorlalți. Să vă bucure Hristos Dumnezeu, Maica Domnului și toți Sfinții. Hristos a înviat! Programul liturgic s-a încheiat cu sfințirea prinoaselor aduse de către credincioși, așa cum este rânduiala în această zi. Credinciosul Avram, mielul pe care ți-l adus jertfa Abel, vițelul cel gras care ai poruncit să se junghe. Hristos!